Gata, hai. Hai, dă-la. Până spre tine. Hai, Mario. Mama. Mario. Hai, da. Asta din cauză ce observ, jucătorii preferă să ceară dar acum a venit o diagonală excelentă, întoarce la fost deposedat, din nou apărare discanță, este offside la lui Boban, la această fază centrală a lui Boban. Mario, hai la mami. Hai, da. Hai, Mario, hai. Ia uite ce are mami. Mario. Stai.